Salutare tuturor, eu sunt Andrei și bine ați venit la un nou video. De această dată o să facem un video de prezentare al site-ului moptics.com. Nu uitați că dacă vreți să achiziționați ceva, aveți linkul în descriere alături de un cupon de reducere ROM, care o să vă dea acolo o mică reducere. Și o să vă explic de ce am vrut să fac o prezentare la acestui site. Băieții de la moptics.com mi-au dat un e-mail și au zis dacă pot să le fac o promovare la site. Și mie mi s-a părut destul de interesant pentru că site-ul ăsta are niște prețuri destul de ieftine, puțin mai ieftine sau în unele cazuri mai scumpe decât G2A, dar mai ajutat de cazuri mai ieftine, chiar cu mai mult. Așa că o să vă arăt în acest video cum e să cumpărați un joc. Eu o să cumpăr GTA 4 Complete Edition cu toate DLC-urile, pentru că nu am GTA 4 și am zis să-l cumpăr, de ce nu? Așa că o să dau aici checkout. Costă 9 euro și 9 euro și 5 cenți. Iar pe G2A costă 42 de lei, puteți face voi conversia. Este puțin mai ieftin pentru M-Optics, dar la unele jocuri e o diferență mai mare, poate e mai scump, nu știu. Dacă vreți să vă cumpărați, pe exemplu, CSGO, puteți verifica pe site-ul ăsta și după aceea pe G2A sau pe G2A și după aceea pe site-ul ăsta, vedeți acolo unde este mai ieftin și cumpărați. Așa că să dăm aici un checkout. O să-l plătim prin PayPal, folosim aici codul ROM. Frumos. Am primit reducere, acum costă 8,87 euro, cam mică reducere, da, oricum contează și reducerea, că poate faci ceva cu banii aia. Bine, cu cât e mai mare suma, cu atâta primești mai multă reducere. Dăm aici Pay Now și o să testăm jocul să vă arăt că totul este legit. Iar dacă ai vreo problemă cu site-ul, puteți intra și în chat cu ei, fără nicio problemă. Am făcut acum achiziția Payment Successful, am plătit 9 euro și acum o să verificăm dacă am primit jocul pe e-mail. Ne pune aici să verificăm e-mailul și telefonul, așa că revin după ce le verific și testăm jocul, dacă am primit jocul, evident. Deci da, lumea, am primit acum jocul, l-am și instalat, acum este dimineață și de-aia nici n-am face cam, da, pentru că am o față de dimineață. O să dăm acum play la GTA 4 normal și hai să vedem dacă o să ne bage în joc și dacă o să fie totul în regulă. Și cam așa arată introducerea. Presupun că deja știți GTA 4. Putem să dăm un skip peste asta? Da, să vedem un skip, să vedem cum se mișcă, sunt tare curios. Ok. Fără nicio problemă. Aoleu. Da, presupun că știți GTA 4. Se conduc așa de ciudat mașinile față de GTA 5. Deci, dar numai că am întâlnit cu acest video, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut, nu uitați. Deci, dar numai că am întâlnit cu acest video, nu uitați că aveți un link în descriere de la site dacă vreți să vă cumpărați un joc și pe G2A este mai scump sau habana. Verificați voi și alături de cuponul de reducere ROM. Eu am fost Andrei și până data viitoare v-am salutat. Bye, bye!